bogăție fenomenală. Păcea că toată cultura lumii atât de mult se scria și avea un nivel. Trecând vremea, observăm că în istoria, în sinopsisurile literaturii române, nu este un loc, nu este un loc convenabil în literatura română pentru avantgarde. V-am solicitat și la București ultima dată, în 2002, cred că, în ultima Muzeul Literaturii, și mă mai solicit o dată, cu ocazia tinerilor pe care i-ați i-ați considerat, dacă vreo generație e de văzut în așa fel încât, apropo și de europenism, de împiedicările astea cu care admitem că suntem și europeni, dar să nu uităm că și un fel de indecizie care se poate mai mult prelungi de când ne gândim. Pentru că, așa cum a zis, politizările astea ne pun pe toți oamenii de o anumită condiție într-un exercițiu mai degrabă al neputinței decât al putinței. Preocuparea mea și cred că se poate prelungi acest lucru și la alte persoane, toată viața asta am făcut, am considerat că am mental relații personale cu cineva care lucra într-un domeniu. Va fi vreodată în istoria literaturii române un loc bun pentru avantgarda românească? Mersi. Acum, întrebarea nu trebuie să mă vină. Nu vreau răspuns. Da, întrebarea e complicată și lungă. Cât cariera dumneavoastră. Acum, în general, și nu cred că se greșește când se afirmă, în general se afirmă că încă avantgarda la ora asta n-a fost complet asimilată, pentru că au fost niște autorități privitoare, Maurus Călinescu, de exemplu, nu? Care se exprima splendid, expresiv, cu analize formidabile, dar care a disprețuit, de fapt, fenomenul avantgardist a fost marginalizat din mai multe pricini. Odată că era prea radical, la adevărat, și nu eram o literatură care încă multă vreme am avut nevoie de consolidări moderne, de sincronisme, vorba lui Lovinescu și mai departe, dar și Lovinescu a pus pe margine avantgarda. Și, în al doilea rând, era și natura etnică, pentru că o parte erau evrei și atunci sigur rezervele astea cam stupide, că ăla reputare și reputare. Nu. Deci, până la ora asta, într-adevăr, cum să zic, trăim încă, în oarecare măsură, sub în umbra criticii interbelice. Numai că, totuși, acum nu vreau să trag niciun fel de gar la oala mea și la Marin Mingu și orice nații care au scris lucruri foarte bune despre avantgarda. Dar eu cred că ceva se schimbă, dacă vă uitați în discursul critic și în felul cum este remobilizat spațiul acesta ideilor în comentariile mai noi, eu cred că deja începe avantgarda să câștige un loc mult mai important decât. Sigur că au fost grupuscule, e adevărat, dar au mizat pe idei mari, adică pe idei importante, care au răsturnat și manifestele lui Țara, au fost aparent niște răzbâtii, nu niște spectacole, niște colonerii, dar până la urmă vedeți că au răsturnat foarte multe lucruri sau au atras atenția asupra lucrurilor care trebuie să se schimbe. Cred că așa și la noi, deci niște pași, cred că s-au făcut totuși. Adică, bine, s-au publicat niște studii, niște cercetări serioase, dar eu mă uit la roadele avantgardei care sunt vizibile și la dumneavoastră, la obiecești, nu-i așa? Se vede clar, adică, degeaba, Cărtărescu este clar pe linia marului reportaj modernist, mă rog, în linii foarte mari, fără discuție, nu? Mergând de la Sondrar, l-am citat și pe Volonca, într-o oarecare măsură. E neoavangardist prin ideile sa de ruptură și de respingere. Se vede clar că sunt niște atitudini, cum să zic eu, un anumit radicalism, care s-a mai temperat cu vârsta, dar până la urmă intră tot în categoria, să zicem, neoavangardistă. Asta nu înseamnă că e o repetiție, o discuție, da? Ceva din spiritul acesta, din vâna, din filonul acesta al unei energii contestatare și inventive în același timp, se continuă și repet că și noua generație, adică, da, sigur, noua generație de la 2000, prelungește inevitabil avantgarda, pentru că avantgarda miza, acum nu vreau să-mi dezvolt toată teoria, care nu e numai a mea, legată de cum să zic, de transferul verbului în existențial, că asta era marea problemă. Și până la suprarealiști, nu? Dicteu automat, lipsa de control al rațiunii, etc., fluxul interior, autenticitate, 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 nu?
acum se realizează. Numai repet că ar trebui să nu unilateralizăm acest filon. Contestarea trebuie să rămână contestare, dar să aducă și acest nou angajament existențial, dacă tot ne referim la încărcături ontologice și la autenticitate. Aici e problema. Eu sunt încrezător, să știți. Eu văd un număr de poeți care deja încep să se afirme, să aibă un loc foarte, foarte bine așezat și care merg în spiritul avangardei. Sigur că acest lucru nu place. Pentru că spuneam, nu ne place, noi vrem să fim originali. Asta este. Nu, vrem să fim originali. Noi începem drumul. Așa cum începem mereu construcția de autostradă, acum devin prozaic și nu vrem să sfârșim. Adică nu ne uităm la meșterul Manole care și-a zidit iubita în zid și durează construcția, ci ne uităm la fazele preliminare, demolos și de dărâmăr, nu știu ce. Și dăm exemplu acesta, mitul nefericit al meșterului Manole. Păi nu e deloc nefericit. Dimpotrivă, contrazice toată mentalitatea asta stupidă, inerțială, delăsătoare a unor oameni care le plac numai dărâmăturile. Foarte bucuroasă, multă lume de la noi, că nu se încheagă mortarul, că nu prinde cărămidă. Păi e o bucurie. O rea bucurie și sterilă bucurie. Deci, haideți să ne uităm spre geamătul din zid și să vedem că acolo, dincolo de geamă, există o soliditate, o arhitectură, o construcție, o geometrie.